Era un obicei sau o tradiție? Nu știu, dar știu că această înjurătură la adresa lui Dumnezeu se repeta atât de către bunic, cât și de către nepot, în fiecare zi, ori de câte ori li se întâmpla ceva rău în viața lor. Apoi un alt obicei al satului era ca în fiecare zi să vină la mine acasă atât bărbați cât și femei să se bârfească unii pe alții. Eu eram cel mai informat om din satul acela. După 2 ani ca și preot în Munții Apuseni, într-o seară m-am pus în genunchi în fața icoanei Mântuitorului Iisus Hristos și am zis: Doamne, așa arată poporul nostru român creștin de 2000 de ani? Doamne, dar unde sunt obiceiurile și tradițiile sfinte? Că eu de când sunt în satul acesta n-am văzut niciun obicei și nici o tradiție sfântă. Doamne, în Scriptura pe care am citit-o în copilărie scria: căutați mai întâi împărăția celor. Dar nimeni niciodată n-a venit la mine să-mi spună: Părinte, ce să fac să moștenesc împărăția lui Dumnezeu? Nimeni nu era interesat să cunoască cuvintele vieții veșnice. După 2 ani ca și preot în Munții Apuseni, mi-am zis într-o zi în sinea mea: n-are rost să stau într-un sat de oameni care nu are obiceiuri și tradiții sfinte și care nu are deloc tragere să cunoască calea care duce la împărăția lui Dumnezeu. Voi pleca oriunde în România, că s-ar putea undeva în România să aflu un sat cu oameni care au obiceiuri și tradiții sfinte și un sat cu oameni care să dorească să trăiască o viață cu adevărat creștinească. Când am venit să-mi iau în primire cele 2 parohii undeva în zona Oravița, mai precis la Sasca Montană și Sasca Română, în județul Cara-Severin, la slujba de instalare a mea ca și preot au participat atât de puțini oameni încât am fost tare dezamăgit și am exclamat și am zis: Doamne, bănățenii ăștia nu-s deloc credincioși, că dacă ar fi fost credincioși, măcar ar fi venit la Sfânta Liturghie. Dar nu numai că nu-s credincioși, dar nu-s nici curioși, măcar să fi venit să vadă cum arată popa care le vine în sat, dacă e tânăr sau bătrân, să știe pe cine salută. Dacă nu interesează cum arată popa, nu mă supăr, măcar să fi venit să vadă cum arată preoteasa, să aibă ce să bârfească, dar nici măcar ce să bârfească nu interesează pe acești oameni. Încă din prima zi am fost tare dezamăgit. Timp de o săptămână nimeni nu a venit la ușa casei parohiale, nici măcar să întrebe cum ne cheamă, dar să ne mai întrebe dacă avem nevoie de ceva. Însă, după o săptămână la ușa casei parohiale, bate diaconul Bisericii Baptiste din localitate și îmi spune: pacea Domnului, frate. Și am zis: Doamne ajută, dar noi nu suntem frați, că ortodoxi și pocăiții nu sunt frați. Și îmi spune: dacă nu sunteți frate cu mine, atunci aș vrea să fiu măcar prietenul dumneavoastră. Și atunci am zis: cât suntem încă pe pace, că el spusese pace, eu zic: bine ai venit. Să nu cumva să încerci să mă faultezi, adică să iei pe noriașii mei să duceți la voi la biserică să evangelizați, că atunci o să mă supăr pe dumneatale și nu o să doresc să fiu prietenul dumneatale. Dar pentru că nu știu dacă cineva din satele acestea mai dorește să fie prieten cu mine, așa că primul venit, primul prieten, pocăit, nepocăit, te fac prietenul meu. Între mine și diaconul acesta s-a înfiripat o relație de prietenie și am putut să citesc în viața acestui om, nu pe buzele lui, că pe buze tot românul are, ci am putut să citesc în viața acestui om că are o credință tare și nezdruncinată în Domnul Iisus Hristos. Că orice necaz ar fi trecut prin viața lui, niciodată nu-și ridica ochii spre cer să-L înjure pe Dumnezeu, ci dimpotrivă, în mijlocul necazului îl lăuda pe Domnul. Văzând un astfel de comportament, sufletul meu s-a lipit de sufletul lui. Apoi am mai văzut că diaconul acesta are o dragoste nefățarnică, că nu-i vorbea de rău pe niciunul dintre consătenii noștri, că toți erau enoriașii mei. Dacă ar fi făcut lucrul acesta, bineînțeles că m-aș fi supărat. Și am mai văzut încă ceva, că mă iubește și pe mine preotul, care am fost trimis acolo nu numai să fac o slujbă, ci am fost trimis și să mă lupt împotriva oricăror planuri pe care le-au pocăiții în localitatea noastră. Așa am fost învățați la facultate și chiar există o materie numită sectologia pe care noi, ca și studenți, am studiat-o, un plan de luptă împotriva tuturor celor care nu sunt de credința noastră ortodoxă. Dar pentru că ochiul meu nu poate să spună albului negru și nici negrului alb, nu puteam să mă lupt împotriva unui om în viața căruia eu mi-am găsit plăcere.
În anul 2002 a avut loc o săptămână de evangelizare în satele în care am fost trimis preot. Și fiindcă la evangelizare îți inviți prietenii, deoarece le dorești binele, eu fiind prietenul diaconului, dumnealui m-a invitat pe mine. Și am zis, bineînțeles că voi veni, atât din respect pentru cuvântul lui Dumnezeu care se propovăduiește acolo, cât și din respect pentru prietenia pe care o am cu dumneavoastră. Când m-am dus în prima seară, în acea adunare, am văzut că adunarea era plină cu frații mei ortodoxi. Când m-au văzut, unii s-au întors cu spatele la mine, alții au băgat capul pe sub bănci. Dar eu, ieșind în față, am văzut pe toți și am zis, eu n-am venit aici nici să vă ocărăsc și nici să vă scot afară. Și eu mă bucur că sunteți aici, că în sfârșit v-am prins. Că în rest pe la biserică, în numărul acesta așa de mare, vă prind doar la Paști și la Crăciun. Și vreau să mai spun încă ceva, eu n-am venit aici pentru pocăiți, că ei au păstorii lor, au cântăreților. Eu am venit pentru dumneavoastră să vă propovăduiesc cuvântul lui Dumnezeu. Toată săptămâna am fost prezent în acea adunare, fiindcă Scriptura spune unde-i turma și păstorul. Fiindcă eu am fost un păstor căruia îi păsa de oile lui, m-am dus în acea adunare să văd ce fel de hrană primesc oile mele. Și un alt proverb românesc spune că unde-i popa, unde-i satul, trebuie să fie și preotul. Dacă satului meu îi plăcea să meargă în adunare la pocăiți, acolo m-am dus și eu împreună cu satul meu. După această săptămână de evangelizare, doi cântăreți de-ai mei, creștini de 2000 de ani, au zis că ar fi bine să facem lui Părintele o reclamație, cum că toată săptămâna și-o petrecut-o în adunare la pocăiți. Și fiindcă răul se înfăptuiește foarte repede, în săptămâna următoare evangelizării am fost chemat de urgență la Episcopia de Caransebeș, de care acum aparțineam, să dau o notă explicativă și să arăt cum de mi-am petrecut toată săptămâna în adunare la pocăiți. Când am ajuns acolo, unul dintre consilierii mi-a spus că voi avea oprire pe salar 10%, fiindcă m-am dus în adunare la pocăiți. Dar eu în sinea mea mi-am zis, nu e nicio mare problemă, că dacă mă întorc înapoi la parohie și slujesc vreo 2 parastase, fac eu bani și înapoi fără niciun fel de greutate. Că 10% nu era mare lucru din salar. Apoi, când am intrat în cabinetul episcopului, acesta îmi spune, îți interzic să mai fii prieten cu diaconul Bisericii Baptiste din localitate. Și am zis, preasfinția voastră, lucrul acesta nu puteți să-l faceți, fiindcă eu sunt la vârsta la care îmi aleg prietenii singur și mi-am găsit plăcere în viața acestui om. Dar totuși, fiind ierarhie, mă voi supune cu o singură condiție. Dacă veți veni dumneavoastră la mine la parohie și îmi veți forma măcar 10 oameni cum e pocăitul ăsta, măcar 10 să aibă credință, așa cum are pocăitul ăsta, măcar 10 să aibă nădejde dacă vor fi cu Domnul Iisus pe norii cerului și măcar 10 să aibă o dragoste nefățarnică, așa cum are omul acesta.